Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima lună de vară, luna iunie acestui an 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine și care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor, cum de alminteri cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal Flor de Loto. Desigur, nu uitați de folosirea instrumentelor puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, super like, da? Aceste instrumente vă vor ajuta să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, dragilor, foarte pe scurt, pentru că nu vreau nici să vă plictisesc cu tot felul de date tehnice din punct de vedere astrologic, luna iunie, să știți că este o lună tumultoasă. Este o lună tumultoasă, de ce? Pentru că este foarte energică și să zicem că e o lună neliniștită. De ce? Lucrurile se vor mișca foarte mult, se vor mișca într-o multitudine de direcții. Chiar din prima parte pot apărea tot felul de informații, de dezvăluiri, de discuții, de schimbări de direcție și ai senzația la nivel global că lumea într-adevăr încearcă să înțeleagă încotro se îndreaptă. Mijlocul lunii iunie lucrurile devin un pic mai personale, mai către fiecare energie în parte, devenim poate mai emotiv, simțim nevoia de mai multă siguranță, simțim nevoia de ca anumite situații cu care ne confruntăm, începem să ne punem niște semne de întrebare, să vedem de fapt de ce avem nevoie cu adevărat în viețile noastre, la fiecare dintre noi. Finalul lunii iunie lucrurile încep să se mai adune un pic, să devină mai serioase, dar pot apărea decizii, concluzii și momente efectiv în care nu se mai pot face amânări. Așa că, per total, luna iunie este o lună în care oamenii trec de la confuzie la claritate și de la a gândi prea mult și a tărăgăna lucrurile la a lua decizii cu adevărat autentice și reale. Așa că e o lună care ne împinge să ne reașezăm viața câte puțin, pas cu pas. În ceea ce vă privește strict pe voi, din punct de vedere astrologic, dragilor din Vărsător, este o lună cu schimbări de perspectivă, cu situații neașteptate. Cumva simțiți că nu mai puteți merge pe aceleași tipare. Chiar dacă, trebuie să vă spun că apare o retrogradare, voi aveți pe Pluton în zodia voastră pentru încă vreo 18 ani. Eu aș spune că e ca un respiro, pentru că luna iunie, chiar dacă Pluton este un pic retrograd în zodia voastră, asta înseamnă că nu mai avem parte de tot felul de descoperiri scandaloase, dar avem parte de procesări interne. Tocmai de aceea, pentru voi, este o lună cu aceste schimbări de perspectivă. Da? Voi trebuie să sunteți împinși să vă adaptați foarte rapid. Este o perioadă care vă scoate practic din rutină și vă forțează să vedeți lucrurile într-un mod cu totul și cu totul diferit. Dacă vorbim de muncă, pot apărea schimbări bruște de program, schimbări bruște de direcție, colaborările. Este foarte important să rămâneți flexibili, dragilor, și să nu vă agățați de un singur plan, de o singură propunere. Pot apărea și șanse noi, dar să știți că nu apare exact foarte imprevizibil. De asta v-am spus, e o energie destul de haotică, să-i spunem așa, care va lucra într-o multitudine de direcții. Dacă vorbim despre bănuți, pentru voi lucrurile pot fi destul de instabile, dar și surprinzătoare în același timp.
De ce? Pentru că pot apărea pur și simplu câștiguri din surse neașteptate sau dimpotrivă cheltuieli neplanificate. Este o lună în care adaptabilitatea este factorul cheie. Dacă vorbim de relații, cei care sunteți într-un cuplu, se pare că apare nevoia de libertate, de spațiu personal, o perioadă în care voi veți discuta despre acest echilibru între a fi cât mai apropiați, dar a vă păstra oarecum independența. Pot apărea clarificări sau schimbări de direcție în cuplu. Dacă vorbim pentru cei singuri, la voi, dragilor, să știți că puteți avea parte de întâlniri neașteptate sau persoane care să vă surprindă. Interacțiunile cu ceilalți sunt imprevizibile, dar interesante în același timp, așa că lucrurile pentru cei singuri se pot dezvolta foarte rapid, dar și imprevizibil, fără o stabilitate imediată. Așa că nu vă așteptați ca lucrurile să se așeze imediat. Da? Bun, haideți să trecem la cărțile noastre și să vedem cum se prezintă prima săptămână din iunie. Prima săptămână vine cu posibil un nou job sau ceva nou în ceea ce privește cariera voastră profesională. O noutate, o veste legată de muncă. Aici chiar ni s-a precizat că e vorba de muncă. Restul mesajelor le puteți adapta în funcție de situația care vă interesează în mod deosebit, pe domeniul de viață care vă interesează. Avem cea de-a doua săptămână, este timpul să pleci și să te mai și distrezi. La o petrecere, undeva, la un eveniment, dacă l-aveți în a doua săptămână, n-ar fi rău să vă duceți să mai ieșiți un pic din cotidian. Avem o strângere de mână, o înțelegere în cea de-a treia săptămână, o întâlnire cu cineva străin care ar putea să fie foarte important pentru voi. O colaborare, o însemnare de contract, o înțelegere financiară. Aici sunt o multitudine de factori, dar este cineva ori de la distanță sau cineva pe care voi nu-l cunoașteți. Cea de-a patra săptămână din iunie vine cu jucarea unui rol diferit. Veți fi puși în situația în care să, cum să spun eu, ca să fiu cât mai pe înțelesul tuturor, jucați un alt fel de rol. Poate că vi se schimbă, ieșiți, să zicem, vă dau un exemplu care îmi vine mie în cap acum. Până acum ați fost decât voi, tu și cu perechea ta. E posibil ca la sfârșitul lui iunie să vă apară un copilaș și atunci rolul vostru se va schimba. Nu veți fi doar soți sau parteneri de viață. Veți fi tătici, veți fi mămici, veți fi bunici. Înțelegeți? Aici este de fapt rolul pe care voi îl puteți avea. Bun, lămurite toate acestea, haideți să vedem care este energia generală pentru voi, dragilor din Vărsător. Pentru luna iunie. Și am un mesaj, am aici niște, cum să spun eu, niște flexibilitate. Am un mesaj, o mică paranteză pentru e o persoană, două, cel mult, care de fiecare dată îmi dau dislike. Dragilor, vă iubesc maxim. Deci vă iubesc maxim. Dați-mi că nu contează dacă îmi dați dislike, dacă îmi dați like. Trebuie să vă spun un lucru pe care poate mulți dintre voi nu-l știu. Lăsăm la o parte că invidia voastră și răutatea voastră vă consumă în interior și pentru asta îmi pare rău pentru voi și vă doresc tot binele din lume. Dislike-ul vostru, de fapt, pe mine mă ajută, pentru că algoritmul YouTube-ului nu ține cont, nu știe de răutate. Merge pe niște factori bine asamblați, așa că mie și dislike-urile voastre chiar îmi fac bine. Așa că vă mulțumesc chiar și pentru ele și sunt sincer când spun acest lucru. Bun, avem flexibilitate. Dragilor din Vărsător, sunteți într-o energie care cere acest lucru. Cere să te adaptezi din mers. Este foarte important pentru voi în această lună să fiți flexibili, să vă adaptați la situații în loc să încercați să le controlați. Uneori, câteodată,
nu știu, poate este mai eficient să schimbați abordarea decât să forțați o direcție. Să acceptați schimbarea, iar asta poate să-ți aducă chiar noi oportunități și să-ți aducă mai multă prosperitate. Poate pe mai multe domenii ale vieții. Urmează o perioadă de creștere rapidă dacă voi veți ști să vă adaptați. Este important să nu vă opuneți acestui proces, să lăsați să se desfășoare natural, să nu vă blocați într-o singură variantă și să insistați pe ea, să alegeți când să fiți fermi și când să fiți adaptabili. Pentru că nu toate situațiile trebuie confruntate direct. Unele se ocolesc, altele se rezolvă într-un mod indirect. Deci, nu fiți rigizi, mai ales în decizii sau în reacții în această săptămână. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragilor dragi, din Vărsător. Ce vine pentru voi în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Bun, pe plan profesional, avem un arcanul major, moartea, să vedem, schimbări importante, să știți, care or să vă împingă. Cred că ieșiți dintr-o colaborare, ori ieșiți dintr-o colaborare, ori ieșiți dintr-o echipă, ori cu treiul ăsta de monede aici spune că ieșiți dintr-un job în care poate ați munci constant, dintr-un proiect pe care deja poate l-ați finalizat vis-a-vis de alte persoane, primiți într-adevăr o recunoaștere profesională, aveți un anumit progres în carieră, dar, cum să spun eu, nu neapărat doar în urma efortului vostru, în urma unui efort comun. Pe de altă parte, posibil ca unii dintre voi să deveniți prea preocupați să vă valideze alții și să nu vă urmați propriile instincte, da? Și uneori să vă bazați prea mult pe ce spun ceilalți, fără să vă verificați de fapt cam cum stau lucrurile. Iar lucrul ăsta trebuie să se termine. De ce? Pentru că avem acest arcan moarte, zodia Scorpion. Aici avem, desigur, și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Cert este că la voi un lucru important se va întâmpla. Se poate încheia ori un capitol profesional, că plecați voi dintr-un loc de muncă sau se închide un proiect sau apare o schimbare majoră de direcție profesională, te hotărăști brusc să schimbi domeniul de lucru sau să începi o activitate complet diferită, dat fiind că avem și un paș de monede care de fapt asta ne spune, că vreți să vă construiți ceva mult mai stabil și că sunteți dispuși să învățați, să munciți pentru asta, să începeți un curs, să începeți o specializare, să primiți o oportunitate nouă de muncă, să începeți un proiect care pentru voi, după analiza voastră, va aduce mai multă stabilitate pe viitor sau pur și simplu să învățați o altă meserie. Clar este că aici ceva, cum să spun eu, ce este foarte bun, de asta zic că nu trebuie să vedeți neapărat decât partea neagră a lucrurilor, aoleu, rămân fără muncă, nu. Ideea este că ceva se termină, eu aș spune, într-un mod cât mai natural. Că se termină un contract natural, atât, cât am fost, păi l-am făcut pe un an de zile, se termină anul. Dar la voi ce este foarte important și aici trebuie să vă focusați, faptul că mergeți mai departe. Dacă nu stați foarte mult timp pe bară și eu cred că asta este de fapt cel mai important. Lăsând la o parte acest lucru, evoluați. Arcanul major, moartea, să știți că nu e atât de negativ pe cât pare, te obligă să te transformi, te obligă să evoluezi pur și simplu. Să crești, chiar dacă e poate într-o manieră nu tocmai ușoară. Acum, partea banilor, avem un rege de spade, puteți fi voi, desigur, avem moderația iară care coordonează această ramură, acest domeniu al vieții și un 3 de bâte. Dragilor, se pare că pe partea banilor încercați să gestionați foarte bine o anumită situație financiară. De ce? Pentru că sunteți în așteptarea unui răspuns legat de bani.
unui răspuns important vis-a-vis de bani. Voi sunteți dispuși să economisiți bănuții ăștia. E un venit, ori vreun proiect aflat în desfășurare în acest moment, ori că vă vin niște primele câștiguri, că poate v-ați deschis vreun magazin online sau poate vindeți nu știu ce produse pe care voi le inventați pur și simplu prin creativitatea voastră. Voi vreți să vă extindeți, vreți să promovați ceva suplimentar, să aveți niște colaborări importante care să vă permită să primiți niște resurse în plus, da? Pentru a obține un profit un pic mai mare, cel puțin pe termen mediu. Și o faceți, se pare, într-un mod destul de echilibrat. Acest rege de spade, dacă sunteți voi, vorbim de o gestionare destul de responsabilă, dar dat fiind că avem totuși treiul ăsta de bâte aici, tind să cred că este o altă energie. Voi așteptați o decizie importantă. O decizie importantă de la o instituție posibil de stat și ceva pe termen lung. E ca o planificare a bugetului pe termen lung. Dar pe care se pare că veți ști cum să o deprimiți, se pare că ați primi-o. Și gestionarea ei este una echilibrată. Veți împărți, să zicem, bănuții ăștia între cheltuieli, dar veți pune și ceva bănuți deoparte. Chiar și vă veți permite, să zicem așa, mici plăceri. În tot cazul, este o lună în care voi veți evita riscurile mari din punctul ăsta de vedere financiar. Preferați mai bine o soluție stabilă, investiții mai moderate, dar cu o economie mai constantă, adică vă veți ajusta cheltuielile în funcție de situație. Mergem mai departe, cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație. La voi, dragilor, avem energii de foc, berbec, leu, săgetător. Există, lucrurile se mișcă foarte rapid în cuplul vostru și eu aș spune că unul dintre voi este foarte independent sau cel puțin își dorește o anumită independență, parcă nu vrea să mai fie încorsetată, nu mai vrea să respecte anumite reguli, este mai rebel în această lună. Unul dintre voi este mai rebel. Că sunteți voi, că e perechea voastră, aici rămâne la latitudinea fiecăruia. Este cineva care vrea să iasă în evidență, care vrea să, nu știu, să curgă pasiunea, să curgă energia, poate să ia inițiativă, da? Acum, până la urmă, lucrul ăsta n-ar fi rău deloc. Dar e posibil ca unul dintre voi, tocmai sub acest impuls energetic, să fie prea autoritar, prea posesiv, prea gelos, prea geloasă. Și atunci celălalt îi va fi foarte greu să țină pasul cu această energie atât de constantă. Și optul de bâte nu face altceva decât să aducă și mai multă energie. De ce? Pentru că apar tot felul de situații dinamice, evenimente neașteptate, vești care pot schimba ritmul relației. Că uite, brusc vă invită cineva rapid la un eveniment sau se schimbă brusc planul pe care voi l-ați făcut împreună. Încă o dată se cere această flexibilitate și adaptare. Pentru că dacă unul dintre voi, și e clar aici există cineva impulsiv, impulsivitatea, să știți că poate genera neînțelegeri și uneori graba strică treaba. Chiar cu această nouă de monede aici, aș spune că posibil să apară o distanță emoțională în care fiecare trăiește prea mult în lumea lui. Asta depinde foarte mult de voi. Depinde foarte mult de voi. Cum veți și unde vă regăsiți fiecare dintre voi. Haideți să vedem la cei singurei. Voi, dragilor,
Voi e posibil să fie așteptat. De ceva vreme ați tot investit, poate sentimente, poate timp, energie, chiar și bani. Poate vis-a-vis de cineva, de o anumită energie. Se pare totuși, cu cinciul ăsta de monede aici, că lucrurile nu merg chiar așa cum v-ați fi imaginat voi sau nu primiți răspunsurile așteptate sau alea pe care le-ați gândit voi. Dar asta nu înseamnă că nu veți avea parte de o relație. Către sfârșitul lui iunie, mie mi-apare o relație foarte pasională, o atracție chimică foarte mare, chiar întâlniri senzuale, le-aș spune, în care să aveți parte și de un pic de acțiune, dar cam atât. Este, cum să spun eu, o perioadă în care ori analizați voi prea mult, ori nu prea faceți prea mare acțiune. Aveți așa o impresie că parcă nimic nu se mișcă în viața voastră sentimentală și sunteți poate chiar temători, defensivi, mai ales atunci când încearcă cineva să se apropie din punct de vedere emoțional față de voi. Și asta vă face să vă simțiți poate izolați sau neînțeleși, riscând fără să vă dați seama că vă izolați complet. Ce vă salvează? Acest as de bâte. Acest as de bâte vine și spune, știi, va aduce, să zicem așa, în cale o relație pe neașteptate, pe cineva pe care nu-l cunoști foarte bine ca și persoană și chiar voi vă puteți implica foarte rapid, foarte intens. Că e posibil la sfârșit să te plictisești repede dacă lucrurile nu merg așa cum vă imaginați voi și asta. Că e posibil să fie decât o aventură de noapte și cam atât și asta poate să fie. Mie nu-mi place să vă mint, eu vă spun ceea ce cărțile mi-arată. Ca așa, ca să spunem ce vor urechile noastre să auzim, n-aș mai avea niciun sens aici. Asta puteți să o faceți singurei. Haideți să vedem care este mesajul spiritual pentru voi. Este timpul ca voi să resetați, să apăsați butonul de resetare, să scoateți afară lucrurile vechi din camera minții voastre, aș spune eu, pentru a face loc noului. Ai încredere că lucrurile bune vor veni către tine rapid. Pregătește-te de mișcare, de următoarea fază din viața ta. Aceasta este de fapt renașterea ta. Fii binevenit, primește această minunată și frumoasă nouă energie pentru că o vei primi, o vei obține. Mesaj puternic, mesaj concis și un mesaj care vă îndeamnă de fapt să faceți loc noului și să acceptați schimbările. Nu toate schimbările sunt negative, până la urmă și cele negative, să știți că au un sens. Au un scop bine determinat, pe care noi în momentul respectiv, pentru că nu ne convin, nu-l acceptăm și îl judecăm. Dar mai târziu se dovedește a fi ce trebuia. Bun, dragii mei, cam acestea sunt mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine la această lectură și până la următoarea noastră revedere cu siguranță la lecturile săptămânale. Eu vă mulțumesc încă o dată că mi-ați fost alături și nu uitați, desigur, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.